Nu vrei, pe 22 mai, calări pe cai și hai. Se cheamă Ograda cu Dor. Se face numai în ogradă și numai, totul este fără amplificare. Totul. Și vin grupurile cele mai frumoase din Bucovina. Avem invitați pe dragii de noștri, pe dragii de Angelica Flutur, pe Grigori German și pe Călin Brăteanu. Și trebuie să facem și noi față. Muzică veche avem, instrumentele tot vechi, noi tot vechi, adică eu tot vechi. De asta se cheamă Ograda cu Da, Dor. la mine aici acasă. Dar ce înseamnă dorul ăsta? Dacă ai dor, ai de toate, ca și cum ai fi acasă. Eu nu pot să mi-l explic cuvântul ăsta, dor. Nu-l pot explica. Bine v-am găsit! E super atunci când ajung să fac un podcast Pozitivitatea cu oameni optimiști, cu oameni plini de energie, cu oameni care se simte că au acel ceva care mai departe dă și celorlalți. Cred că e exact de ce are nevoie lumea în care trăim noi. Mai ales perioada asta, nu mai zic, deci ca să nu intrăm în detalii atât de mari. În acest episod vorbim cu profesorul învățător Constantin Irimia, așa cum este cunoscut de către toți cei ce îl văd pe scenă. Vorbim de câți ani? Bine că mie îmi place mai mult nu pe scenă, îmi place mai mult fără scenă. De ce? Pentru că așa este natural. Și sună natural. Mersul instrumentelor se aud natural. Când le amplifici, nu e tot același lucru. Se schimbă foarte multe Sigur. lucruri. Am înțeles. Dacă este să ne gândim, despre câți ani este vorba? Când ați început, când ați pus bazele acestui grup tradițional? Eu, dacă încep așa, încep prost, că activitatea mea nu începe cu grupul... Nu. Cu grupul de azi. Știu asta, dar sunt foarte curios pentru că este adică o povestea asta trebuie spusă de la început. De la început. Până nu se poate. Înseamnă că începem de câți ani? Da. De câți ani în urmă? Ei, nu intrăm amu vorbim despre grup. Că eu am mai avut grupuri de prin anii 70, din din 85, 70, din 70-76, că tot m-am mutat, cum a bătut gârla, cum s-a dus valul, cum a venit viitura. M-am dus când la Moara, când la Bunești, unde am avut o repartiție de învățători la început. Atunci era cu repartiții, acolo, și acolo am dat de instrumentele tradiționale în sat, cu bădița, cu coșăl. În ce an? Din 71 încolo am stat, vreo 10 ani. Și m-am reîntors în Moara, după aceea la batalia asta din 89, o trebuie să mă duc înapoi. Acolo nu mai zic motivele. Eram director de cămin și au fost niște spargeri, chestii, tot o trebuie să plătesc eu și... Am înțeles. M-am supărat pe sat ca vacarul. Am înțeles. Ok, deci înseamnă că există... Am făcut și acolo a fost grupul Cetioara. A fost la Moara în 85, anul ăsta au 60 de ani grupul de gospodari din Moara, numai gospodari, grup păstoresc. Este pe televiziunea română, la Măreoara Morărescu, la Tezaur.
filmat aici la stână, la noi, la Mandache. Foarte fain, foarte fain. Deci au 60 de ani. Acum poate reușesc cam pe 22 mai să-i aduc o leacă pe cei care au mai rămas. Mai este unul sau doi de atunci, erau copii. Pot să-i aduc pe scenă la Casa de Cultură, în batatură, fix. Dacă ne-am dus așa de tare în urmă... Grupul Cetioara, după aceea venit la Moara, am lucrat la școală cu copii, cu grup numai de copii, după aceea am trecut iară cu bătrânii, după aceea din 2004 am început formula asta, care e dorul de azi. Eu aș merge mai în spate, înainte de asta. Da. Dacă tot ne-am dus până în 71, hai să mergem și mai în urmă puțin. Eu în 69 am terminat, în 71 am venit din armată, că am făcut armata atunci, așa se face. Și am început tot la un unde avem repartiție. Bun, dar înainte de asta, eu m-aș duce și mai în spate. Sunt foarte, foarte curios de unde pasiunea. De unde a început pasiunea pentru muzică? Domnul știe pasiunea de unde a început, pentru că eu m-am trezit prin clasa 5-a, pe la 11-12 ani, că aveam o treșcuță și cântam la ea pe deal. Și din asta, nu mergeam așa? La școală, din ce fel nu de era lemn? De asta. Din ce fel de lemn? Asta e de lemn de cireș. Cealaltă? O am amintiri de la Emilia Cumeșel, de la București, că am fost eu la ea, că am scris o leacă de carte și m-am dus la ea și am făcut prefața. Am înțeles. Asta este fluierul care nu se cântă la noi, dar eu l-am amintiri și îl țin. La noi se cântă cu fluierul fără dop, pe care o știe toată lumea. Fluierul de Bucovina. Da, deci m-am trezit eu, cum ziceam, din clasa a 4-a? A 5-a. A 5-a, bun. Că știu că nu mergeam la școală și vecinii spuneau lui tata, vezi că băiatul tău iară cântă pe deal și nu se duce la școală. Mai făceam eu absență așa de la școală, dar când mă duceam 9-10, mă duceam la școală la Bunești, nu făceam în Moara, până de la unde stăteam eu la Iaz, la Moara Carp, și până la școala de centru erau 8 km. Peste deal la Bunești erau numai vreo 5. Și tata m-a dat acolo la școală, unde am făcut gimnaziu acolo. La Bunești, aia m-am tras eu atunci să mă duc în învățământ acolo. Mai aveam și un prieten, George Căbăleanu, și ne-am dus amândoi acolo. Am făcut lucruri foarte bune. Am avut acolo succes pe țară cu grupul umoristic. Nu-l mai spun acum, că să fie vremea să mai zic din ce. Eu m-aș duce înapoi, încă am o treabă cu Trișca. Eu n-am trecut de Trișcă. Da. De unde Trișca? Cum a ajuns Trișca avea moșul meu de peste gârlă, Sărghi Cărlan, polițai. Okay. Zis polițai, de ce ziceau polițai? Că el păzea câmpurile. Aici, la Moara Carp, era moșia Bosanciului, tătă. Eu sunt născut în comuna Bosanci. Tătă era moșia Bosanciului și bosancenii trimiteau paznici, adică polițai care păzeau landurile. Ei încet și-au făcut câte un bordei și au rămas aici. Moșul Sărghi Cârlan, polițai, au rămas aici și-au făcut bordei, au rămas, au făcut copii și s-au stabilit aici. Așa au venit mulți bosanceni aici, pentru că erau pământuri, au primit moștenirii tot pământul ce l-avea și s-au mutat aici și s-a format satul, Moara Carp. De unde mă atrag și eu. Deci acum îmi dau seama de toată încrengătura. Da, după Trișcuță, hai să zic că după aceea, uit, după Trișcuță, a venit vremea că am gătit eu gimnaziu cu bine, cred că, nu știu, mai țin minte dacă am terminat primul sau al doilea, și am dat noi examen, pe atunci se dea examen la Liceu 2 în Fălticeni, liceu teoretic. Am intrat foarte bine, dar n-am stat. Pentru că nu ne-au tihnit acolo, am stat în primul trimestru, cum era atunci, în al doilea am venit acasă, dar acum am venit acasă, aveam o tașcuță cumpărată de mamața mea, cumpărată o tașcuță din Chele. Că am lăsat traista acasă și mi-a luat că te duci în târg la școală, iei o gentuță din Chele, frumos să duci. Eu m-am dus în piața Nubor la
la Fălticeni acolo, în obor, și am văzut un badiță care cânta la scripcuțe, un fel de draniță era. Eu am văzut el că mă uit așa la dânsul. Chiar așa erau atunci, nu? Da, era un fel de, știu, am un an, pot când o să, la muzeu, când o să veniți data viitoare, o să vă arăt. El a văzut că mă uit eu așa și tot mă holbez la el, a zis, mă băiete, dă-mi geantuța aceea și îți dau scripcuța. Eu, când l-am luat două căiete, aveam două căți, le-am băgat la aici, așa, la brâu și am luat scripcuța, mă duc direct la gazda mea, la Moș Mitic, unde stăteam în Fălticeni, într-un mahala, și am început să acordez corzile astea, strunele. Puteai la fel? Nu la puteam dranița deloc. respectivă? Nu puteam, era pe încercare tot. Hai să le acordez eu. Tot cântam eu la ele, așa, și cântam, îmi puneam așa, țineam vioara așa. Și văd ce iese. Până ce am ajuns la... Până aici a fost mult, cale lungă. Cam cât? Ei, povestesc mai să termin cu scripcuța, mă. Așa, și am luat scripcuța, nu știu dacă am mai stat eu mult la Fălticeni acolo. Pe mama nu a chemat-o niciodată la ședințe, m-am pierdut legătura cu școala, am lăsat-o așa în baltă și m-am întors acasă cu scripcuța și fără gentuță. Ei, bineînțeles că am avut o leacă de scandal acasă, dar înapoi nu mă duc și nu mă duc. Am stat acasă cu scripcuța până ce am început să prind eu oarece pe scripcuță. Bineînțeles că mare lucru nu s-o ales. După aceea, după un an, am stat acasă, după un an, după aceea am mers cu tatuța în eu la CAP și am lucrat la Ghițăi un an, m-am săturat și m-am dus direct la examen la liceu pedagogic. Îndrumat de un învățător, Dumnezeu să-i dea sănătate, Goreac, Ion Goreac îl chema, la Moracan. Și a zis că ce nu te duci tu? Eu vineam pe la școală, mai cântam la oarece, la trișcuță și a zis ce nu mergi la liceu pedagogic? M-am ambiționat și m-am dus acolo, am reușit la pedagogic, nu cu notă mare, cred că cu în jur de 7 era. Am să luau note mari. Eu cu atât am putut, atât am intrat. 5 ani am făcut acolo și ne-am apucat de asta cu Moș Zavulovici, profesor la Cernăuți, mare compozitor. Zavulovici, ea că nu mai știu numele mic, prenumele nu mai știu, dar și ne-am apucat de asta. Note lungi, 4 timp, tot anul 1. Anul 2 la fel, cu note lungi și asta și poziții și fă gama do major, do re mi fa sol la si, na un 4 zi mersi și de astea. Eu pe anul 3 așa, era un băiat în clasă la noi, Dubei, mitică Dubei, de la Botrșeni, că atunci vineau și ei la noi aici, ei n-aveau liceu pedagogic. Deci în 64 am început eu liceu pedagogic. Pe anul 3 așa, am început să cântăm în clasă cu el. N-aveam scripcă bună, n-aveam aceea, s-o prăpădit de tot, de raniță și S-a stricat? S-a stricat, n-aveam ce cânta pe ea. N-aveam vioară, împrumutam de la un coleg de la meu, de clasă, împrumutam vioara și cântam eu cu ei. După aceea am venit în traful școlii, hai pe scurt, în traful școlii mai cântam noi pe acolo. După aceea am ajuns învățător și m-am dus direct la Uncești cu prietenul meu, Georgica Valeanu. Învățători amândoi acolo. Ne-am dus acolo în prima zi de școală, stai să vezi, ne-am dus în prima zi de școală acolo, director Marian, nevastă sa, citea într-o clasă. Director. Bună ziua, noi suntem așa, el știa că vin 2 copii. Uitați-vă, zice el, directorul, uitați-vă la nevastă mea. Știți ce face acolo? Nevastă mea învață la istorie, că vrea să dea la facultate. Dar duceți-vă voi să vedeți pe ce istorie învață. E pe istoria de clasa 4. Da. Și noi am râs acolo cu directorul cealaltă dus sub inități. Au fost ani frumoși ai tinereții acolo, nu am
timp am și breame și... De povestit ce e acolo. Să povestim. Okay. Acolo în sat, asta vreau să zic, acolo în sat am dat de bădița cu coșăl, Miticolarul. El cânta la scricuța așa, îi cânta Smântanca la copzuță pe care o vedeți aici. Scricuță și copzuță și bineînțeles că m-am lichidit. Ei vineau pe la școală, mai făceam câte o distracție seara cu copzuță, după aceea s-o lichid și bădița Ion Croitori, Dumnezeu să le ierte, cu trișcuțe de asta avea. Și cânta cu de asta. Cu dop, așa. Și s-o lichid din noi acolo, eu cu scripcuța mea și am făcut un tărăfel cu care am luat locul întâi se chema atunci concursul județean Plaiuri Suceveni. Ce frumos era, Plaiuri Suceveni. În ce an? Asta era prin 75, 76, cam așa. Da, și bineînțeles, acolo eu m-am apucat de treabă mare. Da, adică toți scripcariu și cu copzariu și cu bădița Ion și cu la dobă Vasile Turtă, rusul. Turtă, îi zicea porecla. Acolo în sat toată lumea se cunoștea după porecle, nu după nume de familie, niciunul. Vasile Turtă cu doba și dăi. Și am scris. Știam eu cam cum se face nunta acolo în sat, am mai întrebat de unul de altul și de oamenii ăștia că erau bătrâni și am făcut o nuntă cu nierease, cu strigături, cu tot ce trebuia, cu anumite evenimente din nuntă, nu toată nunta. Și ne-am dus la Foticeni, la Plaiuri Suceveni, la locul 1. Mare în ziar scris de atunci, da. După aceea i-am adus în spectacol la noi, la Moara, i-am adus în spectacol la Sfântul Ilie, unde stăteam eu în gazdă, că de aceea pe 76 m-am fost însurat, chiar tot de mine. Da. Așa de greu? De greu ce? Însurătoarea sau? Da. Și asta e altă poveste. Nu zic. Nu acum. Da. Am dus-o cu grupul acela foarte bine, numai că a venit un profesor din Moara, știa că este un învățător acolo, așa, care e din Moara, a venit profesorul Ungureanu și m-a adus la Moara, m-a luat forțat de acolo. Câți dau, câți fac, câți drept, și am stat aici. După aceea o perioadă bună, unde am lucrat cu copiii la școală și cu gospodari în 86, cu care am avut mare succes. Numai primul întâi pe țară luam cu gospodari. 33 de gospodari. Și mai sunt vreo doi care trăiesc din aceea tărți. Da, am ajuns la gospodari, am ajuns înapoi la Moara. Am lucrat pe la școală, mai cu gospodari, la batalia din 89. Știi care e batalia din 89? Domnul Steve. Ai motiv. Ce a fost acolo? Ai motiv să știi. Nu știi, n-ai fost. Ce a fost acolo? O batalie. S-au bătut a noștri cu a noștri. Și atunci? Și atunci s-au făcut mare, era școala aici la noi, strica căminul, eu eram director de cămin, s-au luat de acolo viori, 10 viori aveam, cumpărate de primărie, au devastat totul, au luat cu el tot, nu. Eu m-am supărat pe sat, cum am mai zis, și m-am dus înapoi la un cerștiu, n-am mai stat încă 10 ani. După care am revenit în Moara și am venit iaca la oile noastre, adică am venit la grupul tradițional DOR. Deci ăla a fost momentul întoarcerii. Da, momentul întoarcerii. Ok. Momentul întoarcerii. Asta după ce terminasem și eu facultatea la Cluj, 4 ani de zile, drumul Clujului. Greu a fost. De ce? E greu, eu am făcut la distanță. Ce însemna distanță? Acolo dacă nu era la curs, nu te primea în examen. Distanța începea și era așa. Când mergeam pe tren cu mamuța mea ca să mergem gratuit, când mergeam vreo 3 colegi, mergeam gratuit cu trenul, că era, cum o duceam pe mamuța, era pensionar. O duceam pe ea și ea ne ducea pe gratis, mergeam pe biletele de pensionar. Da. Însoțitor se chema, așa.
Și uite așa mergeam încolo, uite așa veneam înapoi. Ea se ducea la Arad, că am o soră acolo, stătea acolo până ce terminam eu cursurile, se surea, o punea Geta, sora mea, pe tren și eu spuneam, Geto, iei și un bilet și în tren, că e frig. Ea zice, o pun pe tren. Bine, pui ea și un bilet în compartiment. Bine, și uite așa am dus venit, plecam joi noaptea, la 5 ajungeam în gara la Cluj, mergeam pe jos până la facultate, ațipeam pe acolo pe bănci, pe undeva, până începeau cursurile, la vinerea începeau la ora 12, fix, dirijat cor cu domnul Groza. Dumnezeu să-i dea sănătate, profesor bun. Dacă nu era acolo, la dirijat, nu te primea în examen. Și uite așa, am dus-o și cu Clujul bine, e o grămadă de povești am și de acolo. Da, am venit la Moara, așa și m-am apucat, am luat catedra de muzică pe toate comun, bine și la Bunești predam tot muzică pe toate comun, alergam și la învățători, făceam până la 12, nu, până la 12 făceam ori la vreo școală din sat, că erau 3 școli, Bunești, Petia și Muncești, mergeam la ea, peste deal, fuga și mergeam la orele mele de la ora 1 la învățători. Deci... Și am strâns-o în bănuț ca să schie, să nu trebuiască. Da. Ce-i drept, câteodată mai trebuie. Da, nu mai știu pe unde a rămas, mai întreabă tu ceva, Steve, că ai un motiv. Am rămas la acel moment în care a luat ființă grupul tradițional DOR. Da, de la școală eram profesor acolo, la școala de centru eram. Bine, aveam toate școlile, dar am început cu școala de centru și cu școala de Maracard, pentru că predam și acolo. Liteniu, copii de la Liteniu nu i-am luat, mult mai târziu. Nu i-am luat pentru că Liteniu este altă vată folclorică. Algrai, cu șepci, cu lapte acru și la noi 10, 5, o 5. Și nu se loveau graiurile și am zis să nu-i stric și nici portul. Poate și o combinație. Acum am făcut-o, am adus eu, amus sunt și am vreo 30 de acolo copii cu care lucrează Alexandra Cocii mai mulți. Da, mai mulțițeni. Alexandra fiind fata mea. Fata, da? Care, ea este acum mâna mea dreaptă, n-ai ce să-i spui, mâna mea dreaptă. Da? Și ea lucrează cu ghiocei. Și la mine vin după ce eu leacă știu. 24 de membri, din care 10 majori, 13 minori. În 2025 împlinesc vârsta majoratului încă 5 membri, deci vor fi 15 majori și 9 minori. DOR 2, echipa a doua, 16 membri, copii de la 8 la 11 ani. DOR-ul care e aici? DOR 2, de mai orice litenii. Deci, la cei mici sunt vreo 40 de toți, cu a noștri și cu litenii. Numărul de 24 nu este fix la noi la grup, poate varia. Odată poate să fie 16, 17, 18, 20, o dată 24 la evenimentele mari, cum este sărbătoarea asta pe care o avem noi aici în sat, pe care este la 16 ediție, anul ăsta, pe 25 mai, se cheamă Ograda cu Dor. Se face numai în ogradă și numai totul este fără amplificare. Totul. Și vin grupurile cele mai frumoase din Bucovina. De asta se cheamă Ograda cu Dor. Da, la mine aici acasă. Dar ce înseamnă dorul ăsta? Oleu, dor. Toată lumea are un dor până la urmă. Mă gândesc că dacă tot îl explicăm cu niște cuvinte, chiar dacă nu ne iese perfect, și atunci când o să facem o traducere în limba engleză, o să fie de ajutor. Da, dacă este intraductibil, de ce să-l mai traducem? Păi nu-l traducem, doar îl explicăm. Dacă ai dor, ai de tăti, ca și cum ai fi acasă. Eu nu pot să mi-l explic cuvântul ăsta, dor. Nu-l pot explica. Mi-a venit atunci, așa, dor. Am pus dor, după ce au mai apărut niște doruri, după ce am pus eu. Între timp e folosit, dorul acum e folosit ca și cuvânt mai mult. Dar să știți că când am ajuns bătrân și de ghea mă țin, mă mai țin și tot mă țin de grupul dor, dar nu e ușor. Da. Cred că nu e și trecător? Pentru că
orice lucru care te ține și trage ceva din tine și are nevoie ca tu să faci pași serioși pentru a deveni mai bun. De repetițiile le facem aici la mine, la sucă, ori afară, ca am unii, am o căsuță în spate pe care o cheamă la Anuca și acolo facem, sau iarna facem la muzeu, la mine Acum sus. stăteam și mă gândeam. Amu nu putem face că e dat cu vară, e Paște. Da. Acum stăteam și mă gândeam la scrijele. Da. Scrijelele care... Și la grup, hai că după aceea Și la grup, da. La grup folosim doar instrumentele tradiționale, trișcuța, scripcuța, copzuța, ce mai folosim? Hango, uitați-l aici, hango. Avem hango, Valentin e cu hango, ghetul el trage și la vioară. Aici avem contrabasul, se poate auzi dacă vrem. Dacă era Steve acolo, numai bine tragea el. Păi eu la asta m-am gândit până acum. Da, adică prima, cealaltă. Hai, că aceea se aude mai bine. Miu se aude mai greu. Da. Ce mai avem? Mai avem tilinca. Tilinca, uitați-vă, fără nicio bortă pe ea, este o simplă țăvucă din alamă. Doar cu asta? Da, și se cântă la asta. Cam așa se cântă. Bine, eu n-am voie să suflu în instrumentele astea. Am o problemă cu plămâii, cum zicea mamuța. Cu plămâii, am probleme cu plămâii și nu mă las să suflu. Dar mi-e drag tare să le... așa. Știu, mai este fluierul. Asta nu e caval. Îi spun caval, nu e caval. Este fluier de stână, spunem noi. Fluier de stână, fără dop. Fără dop. Primul impuls ăsta ar fi fost, dar așa este, e diferit. Cavalul are dop, ăsta nu are dop. Se cântă în stil gemut. Badiță, meșter la el, Badița Vasile de la Madin. Adică gemut din gât. Gemut, da. Așa. Ce să mai zic? Toate instrumentele astea... Bine, astea sunt pe care le vedeți acum. Am 22 de viori ale mele, ce mai au copii, copzi am două, una de la Bădița Călin Brăteanu, am împrumutat omul când ne trebuie, pentru 22 mai. Toate instrumentele astea le veți folosi pe 22 mai, atunci când veți avea un concert aniversar. Da, toate instrumentele astea. Muzică, bine, tare mi-ar plăcea să cânt fără sonorizare. Da. Știu că nu se poate. Că ceva lumea în sală. Într-o casă de cultură și cu oameni. Nu se aude. Da. Nu se aude și suntem obligați, mai ales că vine, avem invitați pe dragii de noștri, pe dragii de Angelica Flutur, pe Grigori German și pe Călin Brăteanu. Și trebuie să facem și noi față. Muzică veche avem, instrumentele tot vechi, noi tot vechi, adică eu tot vechi. Arhaică de pe timpuri, mă atrag de pe timpuri. Când erau încă 4 anotimpuri, da. Și acum mai avem momente când mai vin alea 4 anotimpuri, motiv pentru care și ajungem din când în când să ne gândim la lucrurile cum erau pe vremuri. Se vor întoarce oamenii la gustul de altă dată? Greu de zis. Uite, eu
mă scol dimineața din pat, mai merg pe sat, mai stau la sfat, mai merg iar pe sat și dau de hat. Și ia că așa, mă zbat. Deci tot există limite? Da, mă zbat ca să răzbat. Bun. Deci până la urmă și hatul ăla are o limită. Dar poate fi depășită, nu? Și hatul ăla poți să-l depășești. Eu încerc să traduc cu multă trudă se reușește, dar e greu de revenit. Greu de revenit la muzica de altul, dar e greu. Oamenii ascultă alte cele. Nu e rău că ascultă alte muzici. Dar noi unii mergem, suntem apreciați. Doamne, și chiar de tineri. Da. Și chiar de tineri. Da. Cum se simțeau oamenii, de exemplu, atunci în anii 70, când muzica asta, să spunem... Văd că merg pe sat, hai hui, văd că merg, dar satul nu-i. Ia că ne-o eu gresc numai rime, știi de ce? De ce? Vorbesc în rime, ca să nu priceapă nimic. Asta putem să spunem că hip-hop-ul ce a apărut la un anumit moment s-a inspirat din ceea ce era pe vremuri. Adică sunt sigur că peste tot pe pământul ăsta am văzut o combinație între folclor și alte muzici. Oamenii vorbeau și uneori mai gândeau în rime, adică nu degeaba Shakespeare în rime a scris. Shakespeare să scrie, Shakespeare să citești. Ok. Eu zic că trebuie să ne mai vedem. Eu zic că sunt multe de povestit și aș intra în detalii fine în anumite perioade ale Domnul Steve, vieții. mi-ar trebui o seară de vară. Cel puțin și să nu fim în post, că noi acum am filmat acest episod pe finalul postului, aproape de Paște și sigur, cred că va rula și după, dar cel mai important lucru este dacă vreți să simțiți ceva mai mult din acest iz autentic de pe vremuri, nu pot decât să vă invit și să vă invităm să ne vedem în acel moment, pe 22 mai. Oscar, vrei, nu vrei, pe 22 mai, calări pe cai și hai! Pe cai în centrul Sucevei. Da? Aducem și 2-3 cai? Dacă au sucevenii, ce să le dai să mănânce. Asta e important. Dacă au fân... Ei, niște floricele de pe acolo din centru, dacă... Da, bine, mulțumim de vizită, domnul Steve. Ai avut un motiv. Și sunt sigur că voi mai găsi încă un motiv. Dacă nu ești motiv. Vă mulțumim mult de tot. Un like, un share, mai spuneți și la alții și de-abia aștept să ne vedem atunci pe 22 mai la Casa de Cultură a Sindicatelor. Plus, ulterior, de-abia aștept să mă mai văd măcar de câteva ori. Da. Și încă țineți minte 3 cuvinte. Sănătate.